Din nou binecuvântă pe Dumnezeu, Amin. pe Domnul Iisus și pe Duhul Sfânt. Amin. Din nou avem prilejul în această seară de a fi în casa lui Dumnezeu. Spuneam fratele că am fost și seară. Aș fi dorit eu ca să-mi vină și alți frați, ca cu toții să lucrăm în via lui Dumnezeu. Dar dacă așa a fost voia lui Dumnezeu, în scurte cuvinte, după care aș vrea să ne rugăm lui Dumnezeu, este o seară de rugăciune. Și fiecare poate avea motivele noastre de a veni în casa lui Dumnezeu, de a ne ruga înaintea Lui. Fiecare cu problema Lui, cu necazul Lui. Și avem parte de un Dumnezeu care ne-a salvat și care ne iubește. Spune cuvântul Dumnezeu în Evanghelia după Ioan, capitolul 1, versetul 11 și 12. A venit la ei săi, adică Domnul Iisus Hristos. Și ei săi nu l-au primit. Dar tuturor celor ce l-au primit, adică celor ce cred în numele Lui, i-a dat dreptul să se facă copii al lui Dumnezeu. Slăvit să fie Dumnezeu. Amin. I-a dat dreptul nouă ca să ne numim copii al lui Dumnezeu. Acest mare nume pe care trebuie să-l prețuim în viața noastră de zi cu zi. Acest mare nume pe care trebuie să-l punem în practică ca să fim cu adevărat copii al lui Dumnezeu. Și spune cuvântul lui Dumnezeu în Coloseni, capitolul 3, versetul 1. Dacă deci ați înviat împreună cu Hristos să umblați după lucruri de sus, unde e Hristos și de la dreapta lui Dumnezeu. Aceste lucruri ne deamă în cuvântul lui Dumnezeu să căutăm lucrurile de sus. Adică să trăim frumos, cum spune cuvântul Dumnezeu, ca în timpul zilei. Și Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta. Amin. Dacă noi îl cămăm pe Dumnezeu ca Tată și dacă suntem copiii Lui, în 1 Petru, capitolul 1, versetul 17, în jos spune așa. Și dacă chemați pe Tatăl, pe Cel ce judecă fără părtinire, pe fiecare după faptele Lui purtați-vă cu frică în timpul privilegiei voastre, că știți că nu cu lucruri pieritoare, cu argint sau cu aur ați fost răscumpărați din felul de șer de viețuire pe care le moșteniți de la părinții voștri, ci cu sângele scump al lui Hristos, mielul fără cusur și fără prihană. Am fost salvați prin sângele Domnului nostru Iisus Hristos. Și merită să slujim cu demnitate și cu dragă inimă. Spune mai departe cuvântul Dumnezeu în totul 1 Petru, capitolul 2, versetul 3, în jos. Dacă ați gustat în adevăr că bun este Domnul, ați gustat că bun este Domnul nostru, ne dă viață în fiecare zi, ne dă binecuvântări, atunci când nu mai putem ne duce pe brațele sale. Și am gustat că este bun. Și este bun, slăvit să fie numele Lui. Nimeni nu este ca Domnul nostru. Amin. Singurul Dumnezeu care face minuni, ne spune cuvântul Dumnezeu și așa este. Și credem că face minuni. Amin. Mai departe spune versetul 4. Apropiați-vă de El, piatra vie lepădată de oameni, dar aleasă și scumpă înainte de Dumnezeu. Și voi, ca niște pietre vii, sunteți zidiți ca să fiți o casă duhovnicească, o preoție sfântă și să aduceți jertfe duhovnice și plăcute în Dumnezeu prin Iisus Hristos. Amin. Și Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta. În Maliahi, capitolul 1, versetul 6. Dacă totuși am spus că suntem copiii lui Dumnezeu și Dumnezeu este Tatăl nostru, spune cuvântul așa. Un fiu cinstește pe tatăl său și îl slugă pe stăpânul său. Și pune întrebarea. Dacă sunt tată, unde este cinste care mi se cuvine? Dacă sunt stăpân, unde este teama de mine? Zice Domnul știrilor către voi. Preoților care ne socotiți numele meu și care ziceți ce am socotit în numele tău. Dacă suntem o preoție aleasă, copilul lui Dumnezeu, merită ca numele lui Dumnezeu să fie cinstit, să fie lăudat și onorat. În această seară, rugăciunea pe care aș dori să o facem. În rugăciunea care am făcut-o, ne-am recunoscut înaintea Lui și am mulțumit. Aș dori ca să ne rugăm ca El să ne îmbrace cu putere. Amin. Ca noi, prin viața noastră, să ne arătăm dragostea noastră față de Dumnezeu. Prin trăirea noastră, prin umblarea noastră. Și să spunem ca David în Psalmul 139, în ultimele două versete, unde spunem în felul următor, 23 și 24. Cercetează-mă, Dumnezeule, și cunoaște-mi inima. Încearcă-mă și cunoaște-mi gândurile. Vezi dacă sunt pe o cale rea și du-mă pe calea veșniciei.
Dumnezeu să ne ajută lucrul acesta. Aș dori să ne ridicăm în picioare și aș vrea ca din toată inima noastră să chemăm pe Dumnezeu în această seară. Avem nevoie de putere. Avem nevoie de Duhul Sfânt în lumea aceasta. În vremurile care trăim, fără de putere, fără de ajutorul lui Dumnezeu nu putem face nimic. De aceea în aceasta să venim sinceri înainte Lui să cerem ajutorul Lui. El are de unde să dea, pentru că habarele Lui sunt pline, comorile Lui sunt pline, are de unde să la fiecare în parte, dar să venim cu inimă sinceră și să-L prețuim ca Tată, să-i slujim cu demnitate și cu dragă inimă și Dumnezeu să ne ajute. Aș dori să dau citire din Psalmul 142, la versetul 1 jos, după care mă duce pe genunchi și ruga Domnului. Cu glasul meu strig către Domnul, cu glasul meu mă rog către Domnul, îmi vărs necazul înaintea Lui și îmi povestesc strâmtorarea înaintea Lui. Când îmi este măhnit Duhul în mine, Tu îmi cunoști cărarea, pe drumul pe care umblu mi-au întins o cursă. Aruncă-ți ochii la dreaptă și privește, nimeni nu mai cunoaște. Orice scăpare este pierdută pentru mine, nimănui nu pasă de sufletul meu. Doamne, către Tine strig și zic, Tu ești scăparea mea, partea mea de moștenire pe pământul celor vii. Amin. Merge pe genunchi și ne rugăm Domnul.